Salut, sănătate și bine v-am regăsit la un nou episod de GTA 5 alături de Chuck Norris is here, adică de Dani, prietenul meu. Salut, băieți. Astăzi o să mergem și o să întâlnim fantoma din Gondor, nu știu dacă știți fantoma de pe muntele Gondor. Și dacă susțineți seria de GTA, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem noi, nu știu, 200, 300, 400 de like la episodul ăsta, bosunele stără așa. Nu uitați să treceți și pe la canalul Dani, pentru că și-a deschis și el canal și face videoclipuri de gaming, face vreo două pe zi ceva și filmez și eu cu el, adică o să mă vedeți și pe mine pe videoclipurile lui. E primul link din descriere canalul lui, nu uitați să vă abonați acolo, să strângă și el, nu știu, peste 100 de abonați. De unde a tras? Băga-mi și piciorul! Nu mai bijic și în jocul ăsta. Pune-te pe pasiv. A, tot să și fac. Stai că asta vreau și eu. Iată, mi-am dat pasiv, ia. Unde ești șmecherul ăsta din ea? Dar nu mai e, aba, da, e aici. Da, uite-l. Nu e el. Bun, înainte, știți și, nu știu dacă știți chestia asta, dar fantoma de pe muntele Gondor apare doar la ora 11 noapte atunci, de la ora 11 până la ora 12, ceea ce înseamnă că mai avem un pic de stat, nu mi-a prins lumina episodul ăsta, mă iertați, dar nu suport să stau cu lumina prinsă. Dar am descoperit că mă pot cățăra pe casa asta, ceea ce este genial și pur și simplu vreau să fac chestia asta. Uite, m-am cățărat, uite, unde ești? Vino înapoi, unde ești? Prima omorât ăla, stai că vin pe tine. Deci fiți atenți, mă pot cățăra pe casa asta, nu știu dacă pot sus de tot, eu încerc. I'm trying. Da, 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 am putut, lol. Doamne, genial. Asta e așa, să fac și eu cum. Mă vezi? Da. Am zis, se vede bine, n-am mai apins lumina, v-am zis. Adică, nu e așa, e nervantă lumina. Și eu sunt pe pasiv mod. Unde ești? Dar n-aș că nu ne vedem dacă suntem pe pasiv, gen suntem așa invizibili. Hai să ne scoatem de pe pasiv, hai, scoate-te. Unde ești, mă? Bă, ce aici faci? Aici am urs și eu pe aici, fac parcur. Da, parcur, parcureanu. Vino mă la casa aici la mine, ca să facem poze împreună. Hai să facem ca băieții. Facem poze. Nu știu dacă mă pot, deci dacă mă pot cățăra pe chestia asta, sunt, da, cred că pot, dar cred că pot să mă cățăr. Vezi că mă aud, Coi. Bă, mă aud. Vezi că mă aud. Acum mă te mai auzi? Stai. Nu mai aud. Cred că era ceva. Da, stai așa. Da, ceva, interferență, cred. O, unde ești? Am dat și așa, să te auzi tu un pic mai tare. Ce zici? Unde? A, uite, sus. Pe casă. Hai, să te văd. Să te văd cum faci parcureanu. Să mă urc eu. What the fuck, dar cum te urca frate tocmai acolo? I don't fucking know, nu mă întreba pe mine, hai. The fuck? N-am putut să sar. Hai că m-am. Da? Lol. Lol? Ce? Da. Și vin aici? De aici? De aici pe... sare. Da, trebuie să te pui pe chestia albă. Așa, aia, pe aia. Să-ți fii cât mai ce? Sus. Și sari. Ăla e. Ma. Nu poți, trebuie să te urci pe asta. Și de aici e o săritură mai complicată pe care nu știu cum am făcut-o. Dar nu iese mereu. Uite, vezi, mie nu-mi iese acum. Mamă, și mergi și pe hornul ăsta? Nu. Nu știu, nu mi-a ieșit mie. Am căzut. Uite, vezi. Oh, am căzut de tot. Da, mă rog. Fuck. Hai să lăsăm chestia asta cu casa. Adică ne filmăm de 3 minute, lol, frate, de 3 minute noi stăm pe casa asta. Da, mă rog. Da. Hai cu mine. Vino cu mine. Stai, e bine. Mi-era frică. Hai că vine acum spre tine. Bun. Hai cu mine. Ia uitați aici mașina ce ne-am făcut, ce mi-am făcut este o mașină extraordinară, gen mașina nu știu ce mașină e. Nu știu e ce un mașină. Overfood. Ceva am văzut și eu acolo, nu știu, dar nu chiar așa, nu știu cum să zic. Și am tunat-o, am făcut-o așa șmechere. Am pus roțile astea care îmi plac mie, Chrome, super șmechere, iubesc roțile astea. Și te rog frumos să pui pe hartă spawn-ul pentru fantoma Gondorului. Wait. Hai, te rog eu. Ca să mergem de acum, că nu mai vreau să mai pierd. Da, a trecut, am încercat să filmăm și a trecut timpul cu fantoma Gondorului. Și bine, dacă trece timpul, trebuie să stai alte, nu știu, cât 24 de ore, da? Ca să... iasă din nou toată, du-te mă la o parte, nu-i intrat în mașina noastră. Ne-am și plus că n-ai cum să stai atât acolo, pur și simplu te plictisești. Normal, n-ai cum să stai nicăieri pentru că te plictisești 24 de ore, adică faci un videoclip mult prea lung. Și nu și-are sensul chestia asta. Da, mă rog. Frate, cât de nașpa, am un pic de lag așa. Până orașul pe aici. Bine, fiindcă filmăm și de-aia. Dar, până orașul... Ce? Nu de playeri, de mașini, de astea. Știi că chestie, știi cum scap de asta? Stai. E o chestie cu densitatea populației. Da, și de asta dai restart, am impresia. Nu știu, verific. Nu apăs de nebun. Population density. La mine e la maxim, ești nebun. Ia, dă-i așa. De la advance. Stai.
May cause your internet... Ok, no, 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 yes, no, yes, no, yes, no, no, yes. I'm out, I'm out. Zice că s-ar putea să-mi închidă. Nu facem chestia asta. Da, faci în cauza la chestia aia cu densitatea populației. Cu cât ai mai mare, cu atât e mai mult lag până orașe. Dar nu e vorba de lag, e chestia de aia de internet. Nu știu, nu știu, nu știu ce să zic. Pentru că, de fapt, da, că pe ăla pe survival n-am. Ce survival auzi? Pe single player n-am. Da, pe single player n-am. Dar ce ar fi băi un survival de la gen Minecraft cu un pickaxe de la pixelat? Păi există moduri. Da, nu pixelat, mă. Dar moduri există. Stai să-ți fugi o nasul, că mă enervează rău de tot. Urăz chestia asta. Așa. Și ăsta cu hârtie igienică lângă mine. Eu îl iau acum cu tank-ul. Ba. O luăm la stânga și am plecat. La autobus. Dacă vine după noi, e nașpa rău. Lasă-l mă să vină, nu-i problema. Doamne ce viteză poate să prindă mașina asta. Nu e cea mai rapidă din joc, e X80 Proto ăla, pe care știți și voi că l-am, nu știu dacă știți de fapt. Dar îl am, știți și... dar nu știu, am preferat să iau pe asta pentru că de-aia m-am plisit că am folosit extraordinar de mult eu. Și na, mi se ia de o mașină la un moment dat. Și e destul de departe fantoma Gondorului, stai să le arăt și lor pe hartă unde e mai exact. Fantoma din Gondor este tocmai aici unde este și un far extraordinar de șmecher la care vreau să mergem după faza cu fantoma. Cât e ceasul? Să verificăm, este 8. 2 secunde. Mai avem practic 3 ore? Dacă cam așa. Nu știu matematică prea bine și... Dar stai la matimpul, nu e nici problemă. Da, nu mă interesează absolut de deci 3 ore, e ok. Uite aici, ditai, uite și închisoarea. Și ditai antenele astea, le vezi? Dar de ce ar pune ăștia ta antena? Și de șer, frate, la țară, nu înțeleg. Și ce? De ce îi pune atâta antena la țară? Le trimiți la aia internet mai bun prin satelit, etc. A, nu mă, cred că ar fi... Mamă, m-am auzit când țip. Când țip mă aud. Dar nu înțeleg de ce. O să omul la de la boxe, că ești pe boxe, nu? Da, dar știi că data de cuze n-au avut până de genul. Da, depinde. Ia stai. Acum nu am auzit. Ce dat, mă rog. Hai să păi, zic noi. Nu înțeleg de ce, chiar nu înțeleg. Oare ai fi pus pe centru gen și de-aia? Habar n-am. Microfon. N-am habar, bun. O luăm așa, cică. Da, o luăm și noi așa. Pe aici trece și trenul, da, nu acum. Știi că nu poți să oprești trenul din GTA cu absolut nimica? Da, frate, nu s-au pus ăștia copac și trece așa prin copac, n-are omul stres. Nu copac, stai liniștit. Au pus avion, au pus alt tren, au pus tir, au pus ce n-au pus. Nimic, nimic nu poate să oprească trenul, poți să tragi în el cu rachete, poți să nimic, trenul e, trenul e can't be touched, can't be moved, știi cum zic? Trenul chiar e can't be touched, can't be moved. Deci trenul, n-ai cum, trenul din GTA, o să facem un video probabil special pe chestia asta, chiar ar fi amuzant în care să... Aaa, aici sunt banda aia, n-am chef de ei. Ce? Trebuie un pușcă, nu-i cu pru... Nu, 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 te rog, te rog, te rog, te rog, de ce? LOL, LOL, am supraviețuit. Dar cum ieșim de aici? Nu, tu ai sărit din mașină? Da, nu, m-am coborât, fiindcă simțeam că e ceva periculos. Am că am ieșit, ești nebun? LOL, ce bulan. Nu pot să cred ce bulan era acolo de-aia. Eu am crezut că am murit. Că dacă cădeam în aia, pă, săream. Da, da, și eu am crezut, s-a terminat game over, am zis că e. Ai crezut că mori? Nu, eu sărisem, boss. Tu n-ai reflexe. Așa, mergem sus pe munte. Pe muntele ăsta e pe aici. În sus trebuie să urci. Da, mă, mai știu. Da, știu, stai. 2 secunde, stai. Dar atunci ia aveam ATV-ul la bombă. Nu, aveam motorul ăla de munte. Stai, că îmi dau eu seama exact unde. Dar și asta urcă bine. Mai sus. Da, păi are viteză și de aia. Nu de alta. Că nu cred că urcă ea prea bine. Uite, vezi, ea cade și când stă într-o parte. Da, da, da. Nu e, n-are nicio treabă, e de curse, na. Ia stai. Bun, am ajuns. Pe aici e. Pe aici e ea, da, parcă pe aici e ea, dacă nu mă înșel. Deci noi trebuie să mergem mai sus. Da, vedem oricum. Stai, what the fuck, bă, dar n-ai cum, deci e groaznic să controlezi asta. Da, bă, uite copacul ăla. Mi se înfundă urechile uneori. Da, parcă aici, nu? Nu greșesc? De la presiune, că a urcat pe munte, foarte sus. Să bag și de-aia de o muzică de creepy. A, uite de aici putem să vedem bine. Dacă nu... Da, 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 aici e. Dacă nu mă înșel, de aici o vedem chiar bine.
E stânca de acolo, stai să mă uit cu ceva. Deci mai avem exact o oră, adică un minut în joc. Și filmăm noi de 10 minute, e foarte bine, o să tăiază foarte bine videoclipul acest. Pardon. Scoate de pe pasiv. Acolo. Bun. Avem și sniperul ca să ne putem uita la ea în apropiere. Uite așa facem. Zoom. Și ne putem uita la ea. Pe aici parcă, nu, sau pe acolo, nu mai știu exact. Dar pe aici undeva. Și dacă te apropii de ea, dispare. O să vă arătăm noi. Hai să beau și niște apă, mai puțin. Hai că le las ceasul, da, la oameni, băi, să vadă. Da, băi, dar nu scrie cu sânge, știi ce? Că scrie aia, Jackson. Nu scris. Da, și de sub te scrie ceva cu sânge, nu mai știu exact. Da, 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 și cred că a apărut. Oricum, eu o să vedeți o fantomă 4D, nu știu dacă știți, o fantomă 4K, de fapt. Are super, HD, are super rezoluție, are fantoma. Da, da, deci da. Că e făcută de mine. O să vedeți acum. Mamă, cât de mișto. Deci uite-te cât de superb e orașul. Uite-te la oraș, cât de superb e. Wow. Mă enervează că eu în first person văd cu verde că am ochelari. Cum poți să-mi scoți de așa? M style accessories glasses. Bă, toată ai observat că aici sunt buburuze? None, ia stai. N-am observat asta. Uite să vezi că-s licurici. Gata, am reușit. Dar-s licurici, mă, nu, buburuze. Ce buburuze visezi. Hai că-mi lasă ăsta sus. În scurt, mi apare și fantomița noastră, dar uite-te cât de superb se vede în first person, vede jocul ăsta e atât bine făcut. Pur și simplu e genial, m-aș juca, uite, n-are detaliile așa mari. La detalii lasă de dorit, din păcate. Gen, cum arată. Știi, sunt desenate, na. Că nu de-aia, fiindcă e un joc foarte bine optimizat, ca să nu mănânce multe frame-uri. Ceea ce mi se pare genial. A, băi, dar e ceva o, gândește-te că, na. E mapa uriașă, de-aia, e, na. Nu poți să te concentrezi atât de mult pe detalii atât timp cât tu ai mapa asta imensă. Știi? Uite-te și nori, cât de perfect sunt. Totul este extraordinar de real. Hai că așteptăm să apară fantoma. Ne uităm la ceas în câteva secunde. În 3, 2, 1. Boom! Ai văzut-o? Ai văzut-o? Am prins-o, dar n-am prins-o cu sniperul, că nu știam exact unde apare. Ia stați. Stai, nu te duce. Ce liniște e aici, ce vezi? Ce bunată! Frate, iubesc liniștea de aici. Nu, fiindcă suntem noi pe departe, o să vezi. Stai. Deci iubesc liniștea de aici, din locul ăsta unde suntem acum. Da, e pașa chill. Stai, ascultă liniștea, știi? Nu, serios. Ia, vină cu mine. Hai să mergem acolo. Mergi și eu în first person. Deci e genial. O să trebuiască să fac și un thumbnail cu ea. Stai. Aveam... Aquacau făceam thumbnail, stai. Cacao ăsta al meu, gold. Uite, parcă de aici. Vreau să nu mă apropii de ea încât să dispară. Wow. Uite, dacă stai de cu aici, sniperul. Stai, de aici începe să... Uite, stai. Uite, fix de aici, ca să o văd perfect. Apropiem. Stai, nu. Așa. Apropiem. Și F12 ca să fac poză, că nu mai știu. O, ce față stai, are. Stai, frate, mă sună dom, serios? Ia stai. Mișcă-te. Nu, stai, du-te înapoi ca să-mi apari în poză. Du-te înapoi. Eh. Du-te înapoi. Acolo, stop, nu te mișcă. Am făcut poză. Bun. Da. Și acum, hai să vă arăt. Fantoma, o vedeți cum arată. E destul de urâtă, o vedeți și voi. Putem să tragem în ea, nu se întâmplă absolut nimica. Dar, care este faza interesantă la chestia asta, este că aici scrie Jack. Scrie Jack. Jack fiind... O să vă spun povestea pe care o știu eu, după aia vă spun el povestea pe care o știe el. Poate sunt diferite, nu știu. Jack este soțul ei care, din câte știu, a torturat-o pe ea, i-a scos ochii, nu mai știu, chestii de-astea foarte urâte. Și după ce a făcut toate chestiile astea, a aruncat-o în mare sau ceva de genul. Sau se spune, mai asta e un alt mit, că cică în farul ăla, uite, vezi farul ăla? Bă. Da, mă uit. Și că la farul ăla s-ar putea să-i găsești încă corpul, dar înăuntru în far. Dar gen, păi, noi n-avem cum să intrăm în far, știi? Mă gândesc gen că ea e... Știam că a fost actriță sau ceva de genul. Da, ți-o zic eu. Și apare pe un site gen că a fost ceva, o tragedie, i-au tăiat mâinile, picioarele, le-au înlocuit. Și a fost aruncată în mare. Și știu că o găsești în mare. Nu mai știu. Asta știu de la tine că o găsești mai de din câte știu este chestia aia că poți să o găsești chiar în ăla, în... Deci e un mister cu fantoma Gondorului, ca să zic așa. Sper să nu fi intrat nimeni pe asta.
peste mine în cameră cât timp am făcut și noi videoclipul ăsta, pentru că nu-mi place chestia asta, mai ales că n-aud de obicei. Dar de cât timp filmăm? Filmăm de... A, se aude de afară. Filmăm de 15 minute, e ceva. Da. Hai să mergem înapoi la mașină. Și, where is the fucking car? Și încă o chestie mai vreau să mai facem înainte să încheiem episodul. Răceala asta. Of, doamne, urăsc să fiu răcit. O vezi mașina? Da, stai. Stai să mă urc eu în mașină. Vine acum. Am un golf club de ăsta. Vreau să mergem până la farul ăla, pentru că acolo e bine că simt și o barcă și pur și simplu este o priveliște superbă pe care trebuie să o vedem în videoclipul acesta repede, repede, repede. Fiți atenți aici. Mamă. Fii atent că nu cădem. M-am dat, ești nebun. Nu, don't. Lol, cu aia, lol, am murit. M-am sinucit fiindcă a căzut mașina pe mine. Bă, de-ai observat? Da, mă rog, m-a spawnat aproape. E ok chestia asta. Păi, deci de fiecare dată când conduci tu, mereu avem ocazia să cădem în apă, dar mereu. Da, foarte bine. Asta e distractiv. E foarte bine. Ia stai, să-mi chem ceva. Mecanicul doarme la ora asta. Da, un mecanic foarte bine plătit. Eu îl plătesc cu atâția bani și el doarme. Îl iubesc pe mecanicul meu. Ai auzit, Lupi? Tu ce salariu are omul, $200 pe zi. Da. Ai auzit, Lupi? Nu. Se aud lupi, am auzit lupi. Dar chiar sunt lupi în jocul ăsta? N-am hap... Da, n-ai întâlnit niciodată pe munți? Pe munți? Băi, lupi. Am văzut căprioare. Și dăia, și pisici de alea sălbatice, nu știu exact cum se cheamă. Da, pume, râz, pume. Da. Nu râz, mă, nebun, ăla e în România. Pume. Da, pumă, da, mă rog, seamănă. Sper să nu Băi, fie... Băi, te aștept aici, jos. Sper să nu fie gang leader, e. Bă, ți-ai chemat barcă, ce-ai făcut? Sunt aici, frate, niște... Astea, uite o barca aici părăsită. Foarte șmecher. Da, este. Coboară băi jos, aici că ai cu ce să mergi. Cobor, stai. A, uite, sunt două jet ski-uri. Da, și mergem până la... Oricum e superb, gen jocul e... Nu, uitați, 20. Bun, hai să vedem. Mergem acum acolo. Unde urc? Poți să te urci oricum ăsta pe... Uite așa, gen... Poți pe aici. Uite, stai. Da, cel mai bine aici. Încercă să nu intri în mine. Și, dar nu poți să intri, exact cum am și zis, nu poți să intri în asta. Uite aici totul se blochează. Hai să vedem dacă putem să-i dăm cu dinamită. Sticky bomb. Uite. Da. Wow, ușile nu se spar la sticky bomb, ce ciudat, nu mă așteptam la chestia. Dar peretele se crapă. Da, peretele se crapă, dar ușa... Ia uite cum dau... Deci peretele se crapă dacă dau cu toporici ca asta, dar la o explozie... N-are nimic, frate. Da, la explozia nu se simte, nu. Absolut deloc. Da, sper că o să vedeți cum a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, treceți și pe la Dani, pentru că și el, v-am zis, postează două clipuri pe zi sau depinde cum are și el timp, că e cu mine liceu și chestii astea. Dar ideea în sine e că, na, postează și postează jocuri cu calitate, exact ca la mine o să vedeți videoclipurile. Deci, am fost Alex alături de Dani și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa. Vă salut.